mami. Adu-ți. Zi, mami. Ia zi tu ceva frumos. Ia zi tu ceva, mami. Ia zi tu ceva. Ia zi tu ceva. Hai, nu plângea. Adu-ți-o. Ce, mămică, ți-o foame? Ți-o foame? Ți-a făcut lăptuciul? Ți-a făcut lăptuciul nou? Zi, mami. Hai, vorbește. Hai, vorbește. Spune ceva lui mami. Hai, vorbește. Spune ceva lui mami. Ți somnică, nu? Ina! Așa. Mai zi. Și? Mai departe? Zi mai departe cum era. Mai departe cum era, mă, mami. Ina! Ce faci acolo? Vrei să mă bați? Vrei să mă bați? Ia zi. Ce zici tu acolo? Bine. Ce mai prins muște? Prins muște? Ce faci, măi, gândeac, măi? Gândeațel lui mama. Gândeațel. Gândeațel, da. Ia uite, acostumați cu pisiuțiu. Hai. Ina, te făstățești? Te făstățești, mă, pui? Pardon. Pardon, n-am auzit nimic, să știi. N-am auzit nimic. Nimic n-am auzit. N-am auzit nimic. Ne? Ina. Hai mai zi. Hai mai zi. Treazule. Hai. Hai unde? Hai unde? Ia zi. Unde să mergem? Ce spui tu acolo, mami? Asta era nouă. N-am mai auzit așa ceva. Serios? Hai, mă vorbești. Hai, mă vorbești. Ce zici? Ce zici, mă gândeam? Pisoiașă. Pisoiașul, mama. Pisoiașul. Dim. Dim, mă, pui, mă. Da, mă, pui, mă. Ce vesel ești tu, mami? Ce stai așa vesel?